Unul a venit odată și îndrăznind, ca un vecin, a cerut să-i dea măgarul pentru un ceas nastratin. El răspunse zicând: Frate, bucuros ți l-aș fi dat, dar nu l-am acasă astăzi, altul l-am împrumutat. Măgarul din grajd deodată a răcnit într-acel ceas. Spui că nu-i? Zise vecinul. Și na, ia ca al său glas. Iar nastratin îi răspunse: Ce, tu nu crezi ce-ți spun eu? Mai mult crezi tu pe măgarul decât chiar cuvântul meu? Nastratin Hogea, într-o noapte, ducându-se la băcan, se rugă, bătând în ușă, să-i dea cașcaval de un ban. Iar băcanul, ca să-i facă hatâr, din somn s-a sculat și, luând prin întuneric săpun prost în loc, i-a dat. El, ducându-se acasă, a început a îmbuca și, văzând că gust nu are ca alte dăți când mânca, către nevastă s-a zise: Dar ce urât cașcaval! Ia numai puțin de gustă și să vezi că n-are hal. Nevasta, luându-i seama, zise: Cum să fie bun? Dar nu te uiți tu la dânsul că este curat săpun? Hogea, supărată, îi zise: Zău, eu nu știu ce fel ești, mă faci așa prost pe mine fără să te socotești. Ba încă faci totodată și pe băcanul nebun, că eu cașcaval cerându-i, el în loc mi-a dat să pun. Băcanul e om de cinste, cum îl știe toți din sat, și ca să-mi facă hatârul, din așternut s-a sculat. Cum putea dar să-mi dea mie ca să mănânc eu să pun, când îi cer eu lui odată: Dă-mi, mă rog, cașcaval bun. Decât poate cașcavalul e stricat și negustos, sau în gura mea vreun dinte, vreo măsea are miros. Cu toate acestea, nu știu, eu să pun n-am cumpărat, o să mănânc că mi-e foame și pe dânsul bani am dat. Nastratin Hogea în grădină castraveți mai mulți făcând și din trânșii, pe parale unui altuia vânzând, cu banii strânși merse îndată și-și cumpără un măgar, gata la cap cu căpăstru și în spate cu samar. Îl luă, merse în pădure, tăie lemne, îl încărcă și încet, încet după dânsul către casa lui plecă. Când sosi la un râu mare și să-l treacă trebuind, l-a dat alături cu puntea, Hogea căpăstrul țiind. Măgarul din întâmplare în apă se împiedică și, neputând să se scoale, s-afundă și se necă. Nastratin Hogea, lăsându-l fără a se turbura, zise: Cum se vede treaba ursită asta ți era? Unde era castraveți în apa se năcri? Pe tine în locul acelor râul te acoperi. Trei oameni, mergând pe o vale, găsesc un sac cu nuci plin și între ei găsesc cu cale să le împartă Nastratin. Merg la dânsul, toți frățește și îl roagă, cum știe el, să împartă dumnezeiește între ei sacul acel. Nastratin pe loc se scoală și un pumn de nuci, umplând, le aruncă unuia în poală, doar așa nenumărând. La al doilea iar împarte 5 pumni fără a număra, la al treilea lăsând parte toate câte în sac era. Ei, stând cu nemulțumire: Hogea Efendi, au zis: nu ne-ai făcut împărțire frățește precum e scris. Neghiobilor, voi m-ați pus să împărțesc eu după cele în minte am scrise, să vă împart ca Dumnezeu. Dumnezeu astfel împarte: unuia dă mai puțin și altuia face parte sacul să-l ardice plin. Iar de-mi ziceați omenește, atunci astfel nu făceam, ci vă împărțeam frățește și deopotrivă vă dam. Nastratin Hogea într-o vară, grâu, bucate semănând, și adesea la aceasta, ca să le vază mergând, se uita la cer cu ochii și cu degetul arăta zicând: Doamne, fie-ți milă de săraca sluga ta și această semănătură, ceea mea mai ales, cercetează-o din ceruri și o udă cu ploi mai des. Într-acest chip, totdeauna de câte ori se ducea, lui Dumnezeu arătându-i țarina sa rugi făcea, până când vine odată o ploaie mare cu vânt și își vărsa cerul norii cu găleata pe pământ. Văzând Hogea ploaia, zice: O, ce dar dumnezeiesc! Cred că în țarina mea acum spicele cât mine cresc. A doua zi dimineață, s-o vază vesel mergând, când se apropie de dânsa, rămase în loc căutând. Stând cu ochii într-o parte și într-alta s-a uitat și nu a putut cunoaște unde a fost semănat.
că fiind semănătura în marginea unui râu, viind mare se revărsase cărând pietre până la brâu. Nastratin, văzând aceasta ce nu i-a trecut prin gând, mâinile înălță și ochii către cer așa zicând: Nu ești tu de vină, Doamne, nu, ci chiar cuvântul meu că mi-arătai holda ție ce-am semănat-o eu. Cu Nastratin, un prieten întâlnindu-se în drum, îl întreabă cum petrece cu sărăcia acum. El răspunse: Foarte bine, tocmai ca și cel bogat. Cum se poate? Cu mirare, celălalt iar l-a întrebat: Cum se poate să trăiești cu sărăcia foarte bine, precum zici? Ce te miri? El îi răspunse: Ce te miri pentru așa lucruri mici? Trăiesc-ți deprins cu dânsa ca și viermele cu hrean. Nu simt nicio greutate chiar și când n-am niciun ban. Unul, întâlnind pe Hogea, s-a oprit a-l întreba de și-a plătit datoria, iar el îi răspunse: Ba, Dar cum umbli fără grijă când te știi că ești dator? grijă zise el, s-o poarte cel ce este creditor. Nastratin Hogea într-o iarnă, lemne de foc neavând, își arse din prejur gardul, numai porțile lăsând. Și văzând el că vecinii și alții aiurea treceau, intrând sau ieșind din curte, aiba veneau, ba se duceau, supărându-se de aceasta, ieșind strigă către toți: Ia fiecare să intre și să iasă tot pe porți. Nastratin Hogea, într-o seară cu soția de vorbă stând, între alte multe zise, cerul limpede văzând: De n-o ploua cumva mâine, merg la vie să lucrez, iar de-o ploua, merg la țarini să le mai curăturez. Nevasta, ascultând, zise: De va vrea Dumnezeu. De-o vrea, n-o vrea, El răspunse: tot mă duc la una eu. Zi mai bine. Ea iar zise: De va vrea Dumnezeu. Nici de cum. El zise: Mâine tot îmi fac eu lucrul meu. A doua zi dimineața, cum se scoală Nastratin, se uită și vede cerul limpede, frumos, senin, ia coșulețul cu pâine și unelte de lucrat și, fără să zăbovească, drept la vie, a plecat. Din nenorocire însă în cale îl întâlnesc niște oameni de ai pașii și, vrei, nu vrei, îl silesc. Și cu dânsii împreună toată ziua au umblat ca să le arate drumul până către un alt sat. Și așa, într-acea zi, Hogea a pățit foarte urât, fără să vază cu ochii via cum a hotărât. Seara târziu se întoarce ostenit, abia umblând, și la miezul nopții tocmai, la ușa casei bătând. Cine e? Întrebă nevastă. Tu ești Nastratinul meu? Zise el: Sunt eu, nevastă, de va vrea Dumnezeu. Nastratin Hogea, odată fiind la nuntă chemat, se duse în haine simple, ca sărac biet îmbrăcat. Nuntașii astfel, văzându-l, nici în seamă nu-l băgau, ci pe cei cu haine scumpe să trateze alergau. Și după ce așezară la masă pe toți frumos, îl puseră și pe dânsul în colțul mesii de jos. Nastratin, văzând aceasta, s-a sculat, iute a plecat și pe un al său prieten să-i dea hainele a rugat. Dându-i hainele acelea, se îmbrăcă galant pe loc, puse șoblana asupră și cu postav roșu de foc, și așa mergând el iarăși la nunta ce-a fost chemat, cum îl văzură nuntașii, cu cinste l-a întâmpinat. Poftim, poftim, Hogea Efendi. Către dânsul, toți zicând, l-a pus tocmai în fruntea mesii, fiecare loc făcând. Poftim, poftim, Hogea Efendi. El, dacă șezul la masă, și-a întins mâneca în vas, zicând: Poftim, poftim, blană. Poftim, blană, mănâncă ce e mai gras. Îl întrebară nuntașii, Hogea Efendi, zicând: Pentru ce o faci aceasta? De ce întingi mâneca mâncând? Pentru că El le răspunse: eu întâi când am venit
Cu hainele cele proaste, nimeni nu m-a cinstit. Și când v-am dat bună ziua, abia mi-a zis mulțumim, dar cum veni bine îmbrăcat, toți mi-a zis poftim, poftim. De aceea și eu, Blana, să mănânce o poftesc, dacă toți privesc la haine și persoana n-o cinstesc.